dimineața! Bună dimineața, am zis! Buenos dias! Prima zi în America de Sud. Ne aflăm în Lima, În cartierul Miraflores. cartierul Miraflores. Lima este capitala statului Peru și este unul dintre cele mai mari orașe din America de Sud. Știi care e primul? Ăsta Sao Paulo? Sao Paulo e primul din America de Sud. Are în total cu zona metropolitană aproape 11 milioane de locuitori. O treime din locuitorii întregii țări locuiesc în Lima. Am ajuns aseară, am fost prea obosiți ca să mai facem o plimbare. Ne-a rupt drumul, obositor. Am zburat de la Linate la Madrid, de la Madrid la Lima. Am stat după bagaj o oră și ceva, un dezastru la ieșirea din aeroport. Am reușit să luăm un Uber, chiar dacă încă nu aveam internet. Și acum, cel mai important lucru, după micul dejun de la hotel, hotelul nu o să vi-l recomand, pentru că au încercat o chestie ciudată, sau dubașă, au vrut să facă o românească cu noi și nu le-a ieșit, să ne mai ia niște bani în plus. Mergem să căutăm cartelă de internet, după care ne plimbăm și vă mai arătăm chestii frumoase din Lima. Sunt și eu acolo. Sunt și eu pe listă. Urmează să ne luăm cartela de la Claro. De ce nu i-am luat și lui? Și suntem salvați! Voi doi. Avem net! Voi doi. Și tu ai net, că ai de la noi net. Nu-mi dați, voi nu-mi dați. Cum să nu? Tot timpul îți dăm. Da. Gracias, hasta luego! Îmi dați întotdeauna. Și suntem salvați, după cum am spus, avem net acum. Voi doi. Putem pleca la plimbare. Puțină aglomerație, dar după cum am zis, La masa peruană. un mega oraș de 11 milioane de locuitori. Nu are cum să fie altfel. Poliția la datorie, una dintre cele mai sigure zone. Miraflores așa este considerat. Acum suntem în parcul Kennedy sau parcul central din Miraflores. Pentru că parcul central e mai în față. E o continuare. O oază de verdeață în mijlocul nebuniei. Ne zicem despre pisicile. Și vă spun despre pisicile, da. Parcul este constituit din două parcuri, unul dintre ele este recunoscut pentru numărul mare de pisici din interiorul lui, Uite-mă. datorat faptului că au avut probleme cu șoarecii, așa că asta a fost soluția de a aduce pisici. Iar actualmente, la tot pasul, ele sunt stăpânele parcului. Au locuri în care sunt hrănite de către una, două, plin de pisici. Unde e a neagră? Așa că una care doarme. Una care doarme. Da, deci parcul Kennedy se mai spune și parcul pisicilor. Cele două parcuri sunt unite. Primul a fost Kennedy, următorul Este parcul 7 iunie. Și se numește după bătălia de la Arica din 1880, unde soldații peruani conduși de Francisco Bolognesi au dat dovadă de curaj și demnitate în apărarea patriei. Și aici avem pisici. Acolo. Cred că prima impresie, nu vorbesc de cele de aseară, prima impresie este că este un oraș al autobuzelor. Da. Oriunde te întorci, în orice moment, vezi cel puțin 1, 2, 3, 4, 5, 6 autobuze. Încerc să mă imaginez cum
grevă transportatorii. Dacă acum e plin de autobuze. Da, un lucru am uitat să vă spunem, că ne-am pregătit, cel puțin partea de bilete, această excursie de câteva luni de zile. Și în ultima săptămână, o săptămână și ceva, înainte de a ajunge, au început proteste masive în capitală, cât și în restul țării. Și primul mod de protest al lor a fost să crească transporturile. Protestele inițial au fost din cauza scumpirilor ale combustibilor, dar între timp s-au transformat într-o chestie politică, dar nu asta ne interesează pe noi. Noi ne continuăm plimbarea. O chestie faină în Miraflores e cum au rezolvat problema biciclistilor care au banda lor pe mijloc. E o chestie cu verdeață. O altă chestie legată de transport, să zicem, de mașini, ignoră pietonii. N-au nicio treabă cu pietonii, cu excepția locurilor semaforizate. În rest, e o adevărată aventură să treci pe trecerea de pieton, da. Cu tupeu, pui un pas, mergi doi înapoi și tot așa. Într-un final am ajuns și aici. La celălalt capăt al lumii. La celălalt capăt al lumii suntem pe malul Gârlei Pacific. Tot în zona Miraflores, în Lima. Malecon se numește această zonă. Mi-aduce aminte de maleconul din Havana. Și în Havana există la fel o zonă coastă cu o șosea. Acolo am mers cu bicicleta. Nu știu dacă aici vom avea timp, dar vom încerca și aici să facem o tură de malecon on bike. Sau să maleconăm. Ne-am ales mijlocul de transport în Lima. Vom merge cu bicicleta. All set? Încă o capitală biciclită. Un mijloc de transport ieftin și sănătos. Scump! Da, toată afacerea ne-a costat 22 de lei, da. Ce cumpără pe Skype? Alo. Suntem în cartierul Barranco. Da. Am făcut o tură cu bicicleta până aici. Aici este o punte a cărei legendă este că dacă reușești să treci puntea, asta este puntea, ținându-ți respirația, înainte de a trece îți pui o dorință, acea dorință ți se va îndeplini. Așa că ne ținem respirația și încercăm să trecem puntea? No. Ce zici? Eu încerc, hai! Încerci? Hai să vedem dacă ne reușește. Și, Dori, faci cu mine sau nu faci cu mine? Hai! 1, 2, 3 și... Am reușit. Deci, ție, tu ai reușit? Ți se îndeplinește ție dorințele? Asta nu știu. Hai să mergem înapoi, să luăm și pe oamenii care au rămas cu bicicletele. Punta de los Sucios, unde am fost mai înainte, din Barranco, este locul unde seara se strâng artiști. Vin vânzători ambulanți. Noi am ajuns în timpul zilei, dar vom încerca să ajungem și seara. Zona e foarte mult graffiti, dar într-un mod foarte plăcut ochiului.
toate aceste graffiti și cineva care face poze la fluturi. Toată zona Baranco e plină de astfel de picturi. Frumos! Și am supraviețuit primei ture de Lima cu bicicletele. Cum a fost, Juni? Multe claxoane. Multe claxoane. Cele mai multe claxoane de până acum, dar dacă am... Comparat cu Havana, nu. Dar am supraviețuit, interesant. Al Parque del Amor. Yeah! Adică parcul dragostei, îndrăgostiților sau ceva de genul ăsta. Multe parcuri și frumoase în Lima. Și îngrijite. Da. Interesant că în fiecare parc, în fiecare loc public este câte un agent de securitate. Un fel de polițist local. Cred că de asta zona asta e considerată și foarte sigură. De ce vă aduce aminte bucățile astea mici de mozaic? Un parc Din? Barcelona. Da, Parc Güell. Seamănă puțin cu, din este cauza... la o variantă foarte, foarte mică, redusă. Parcul e mult mai mare. N-am fost în el. De fapt este faianță spartă și... Da, e faianță. Lacătele cu dorințele sau nu știu cu ce or fi. Da, dacă suntem. Că sunt îndrăgostiți care și-au pus aici lacătele. Uite, Uite, de exemplu, te amo mucho, te iubesc mult. Scoatem pe ceva de aici. Da. Desigur, ce face apa oceanului? Pizarro, nu și-a pus și el aici. Lacătul, nu? Nu e de pe vremea lui. Uite, din 2019, din 2014. Dragostea este ca și lumina, amor es como luz. Și sus cred că e vorba de doi îndrăgostiți. Da, Să categoric. încercăm să le facem să-i arătăm și din altă perspectivă. De parcă am face turul parcurilor, dar nu asta, ne plimbăm pe malecon, pe marginea oceanului. Și am ajuns într-un loc în care este o pistă de decolare și aterizare. La Vinu Râde, da. Aterizarea este... Este un loc în care se poate zbura cu parapanta. Domnul așteaptă clienții. Da, și domnul așteaptă clienți. Așa că, cei care ajungeți pe aici, sunteți aventurieri, să ne spuneți și nouă cum a fost să zburați cu parapanta. Dori, mergem și noi? Cu parapanta. Când crești mai mare, nu? Suntem tot în Miraflores, în districtul Miraflores, la Parque del Faro. În spatele meu, vedeți farul din Miraflores. Este un far dedicat marinei militare a Perului. Și în fața și în jurul lui sunt busturile unora dintre comandanții omagiați din marina militară peruană. Și am ajuns și la momentul adevărului, când vom încerca
prima mâncare peruană, dar vorba lui Juni, când vom încerca și bere. Și limonadă peruană. Și limonadă peruană, da. Și niște porumb, înainte de masă. Pilsen Calao. Halba înghețată. Juni cu berea lui. Foarte bună. Și nevasta cu apa ei, Da. din păcate. Așteptăm mâncarea, ne e foame. Nu bă, foame ne-a fost, ne este. Dar Poftă și mai mult. poftă și mai mult, dar la ăștia nu știu cum sunt porțiile făcute. Nu știu dacă mai mergem noi cu bicicleta. Asta este un fel de pește cu... Asta este iuca. În America de Sud se mănâncă iuca, da. Cartoful sud-american, Da. cumva. Acolo este un peștelou mare cu două Orez. bucăți de banane prăjite. Și frățica mănâncă porcule cu Porc, știu. cartofi prăjiți și cu orez și... Facem o filmare înainte și cum arătăm după ce mâncăm. Aproape am reușit să dovedim. Aproape. Aproape, da. De ce ești trist? Nu sunt trist, sunt obosit. Așa arată acum farfurile. Foarte bună mâncarea peruană. Nu ești stretching? Chiar extraordinar de bună. Vedem dacă mai suntem în stare să biciclim acum, să ne mișcăm de aici. Și după o masă copioasă, mai dăm și o tură cu bicicleta, nu? Pe pista de bicicliști. Am mai supraviețuit odată unei ture de 4 km cu bicicleta pe cele mai aglomerate artere. Acum facem și o plimbare pe jos. Că tot ne place aventura și am încercat sporturile extreme. Următorul sport extrem pe care îl vom încerca este să conducem mașina, să conduc mașina. Conduci și tu, Lavi? Vedem. Să conducem mașina prin Lima. Sună interesant. Nu cred. Să dau ceva calmante. Și am ajuns și să conduc în Peru. În Lima. În Lima, da, nu în Peru, în Lima. E dificil. Sau nu, e simplu de fapt. Cam așa e. Adică stai. Am primit-o, tocmai a trecut unul pe lângă oglinda mea. Am primit o Kia Rio din, nu știu, Da, așa. 2017. Are 66.000 de kilometri. Și vai de curie pe unde va trebui să meargă mașina asta. Și de al meu, că va trebui să conduc. Cred că faci 69. Waze-ul ne spune că facem 47 de minute pentru câți kilometri? 16. 16. Da. Vezi? Între timp pe autostradă în Peru. În continuare suntem pe autostradă. Mai în față. 450 de metri. Haos. Ne mai plângem noi că la noi e nebunie cu circulația. No. Aici ai haos. Ce vrei să te... Unde să te iau, nenea? În cap? În continuare pe autostradă în Peru. Să se bagă. Are prioritate cine are mai mult tupeu. Da. Un oraș al autobuzelor, În după 300 cum am metri. zis. Câte lume este pe sus. Păi, Câte lume umblă pe acolo. aici te fură. Ia uitați-vă câte lume este. Da, văd. Dumnezeule. In 200 meters, Să-i dea take 7B. exit 7B toward Avenue. După cât am stat în mașină? Ore, doi. O oră jumate. Am făcut și noi 12, 13, 14 km. Asta e obiectul care ne l-au închiriat. De altfel o mașinuță ok, dar de condus în Peru. Nu, momentan să nu mă pronunț la tot Peru.
de condus în Lima. No! Timp pierdut. Bun, lăsăm timpul pierdut. Am ajuns într-un parc. Cum este la parc? Circuito Magico Mágico del Agua, unde va urma un spectacol de lumini și apă, fântâni arteziene. Am terminat și cu Circuito Magico de Aqua. Vă invit să urmăriți. Am făcut o filmare separată pentru ea. Frumos parcul, impresionant. Mergem la cazare că ne ajunge. Și dacă tot a fost o zi a încercărilor, am zis ca la finalul zilei să încercăm și o... Reclamă acum. Facem reclamă, da. Nu se vede? Acum. Inca Cola. Inca Cola. Și ce gust are? Nu știu, poate Fanta de Candy. așa. Candy. Candy cane. Candy. Cam atât a fost pe astăzi. Am ajuns în camera de hotel. Restul acțiunilor se vor întâmpla de mâine încolo. Da.